Salutare și m-am găsit la un nou episod după acest canal. Da, deci astăzi noi facem un episod. Îmi cer scuze pentru că nu am mai postat. Da, acum vreau să vă prezint că am administrat mâncarea la porumbei. Ei nu sunt în crescătorie momentan, nici măcar unul. De fapt, cel care este pe ouă. Aici am ouăle cele limpezi, ouăle nefertile, pe care le mai folosesc eu. Aici vor scoate ouă cei de aici, listul și cu albastra. Aici la pereche aceasta. Haideți puțin. Opa. Avem doi puiuți. Uitați, acesta este de dimineață, este ora 8 și ceva când postez eu, adică când filmez. Nu știu exact când se va posta. Acesta este mai bine hrănit. Doi pui aproximativ egali. Iar aici, uitați, a venit tata lor. Iar aici avem bălțatul. De fapt, mai exact listul, nu bălțat. Vedeți? Cu inel. Stați puțin, să pun puțin focus. Haide. Haide, mă. În 2013, inel de Italia, dar că este murdar. Aici mai avem un pui. El este puțin hrănit. Deci este un pui care va ieși argintiu. Da? Acum, hai, uitați găinați. Cum este găinațul la porumbeii mei. Pui, vă dați seama că fac mai apos din cauza mâncării date de părinți. Uitați. Uitați. Uitați și găinați făcut de pui. Foarte bun. Uitați. Deci dacă vă întrebați de ce este mai galben așa, este din cauza mazărei. Și dacă este mai închis din cauza floarea soarelui. Da, deci nu trebuie să vă speriați, el trebuie să aibă alb pe el, orice ar fi. Uitați. El din păcate are inel de 2019. Asta este. Am dat comandă de inele la început, adică până cu mult să scot pui, dar oamenii nu au fost serioși. Aici avem cuțana. Care are un pui. Uitați, este hrănit. Deci, uitați ce mă mușcă. Are un pui de maxim 2 zile. Și aici este, și aici este un ou. Acest ou l-am lăsat așa sub ea. O să-l iau eu. Și vreau să fac și o promovare la un băiat. Da, deci cred că canalul băiatului, dacă nu mă înșel, este Net Pigeon. Deci vreau să-i fac o promovare. A avut un alt canal, Marius Porumbei sau ceva în genul, nu știu exact. Și acum s-a reapucat din nou. Da, deci Net Pigeon. Deci dacă, cred că așa este. Deci Net Pigeon, te rog să-ți lași linkul în comentariu de la canal, în caz să nu te găsește lumea. Deci da, deci cam asta a fost tot. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. Pa, pa!